Wow! Bună lume! Bine ați venit la un nou episod din Backseat Gaming cu Mihai. De ce se întâmplă asta, vă întrebați? Păi, am înregistrat Mario Party 2 și sunetul nostru e prea jos, așa că trebuie să înlocuim cu ceva. În loc să facem un apology video și să nu înțelegeți nimic, mai bine reînfilmăm. Mai bine jucăm Boogerman! Și o să rămână o promisiune pentru toți că o să rejucăm Mario Party 2 și o să-l punem pe YouTube. Oh, are poveste jocul ăsta. Am ratat, trebuie să citesc foarte repede. Fuck, ochii mei. Nu mai contează. Cine joacă Boogerman pentru poveste? Ok. Cu toți știm că Boogerman se joacă pentru boogers. Jocul ăsta. Deja mă aud de la Mihai, după cum observați. Jesus fucking Christ. Jesus fucking Christ ție și căștilor tale. Nu mie. Așa, deci... Chiar nu înțeleg cum te auzi. Gen, la Skype nici măcar nu scrie că ar trebui să te auzi. Dar nu suntem pe Skype. Mă rog. Așa, după cum ziceam. Ok, acum să dea dracu dacă te mai auzi. Poți să-l ghem pe dracu puțin? Pentru că doar ce m-am auzit. Efectiv n-are cum. Efectiv trebuie să țip un microfon ca să mă aud. Satan? Ok. E ok. Acum e ok. Deci, ce vreau să zic? Am aflat despre jocul ăsta de la Erdin și e unul din jocurile copilăriei lui. Practic, arunci cu muci din nas în inamici și cam asta e tot. Poate are o poveste complexă sau ceva, habar n-am. Am ratat-o. Era atât de mult scris, cred că era destul de complex și important. Vreau să merg sus, pentru că cred că am ratat ceva. Oh, shit. Stai, chestia asta nu e doar iau la dreapta. Nu, nu e. Ce n-ai... Fuck it. Fuck it. Nice platforming. N-ai auzit de Boogerman? E un clasic foarte recunoscut. Asta e un checkpoint. Ce-a trebuit să fac? Să iei în sus. Apasă în sus. Ai apăsat în sus. Am apăsat. Erdin, ajutor! Erdin! Dar Erdin mă poate ghida. Trebuie să-mi... Trebuia să faci Backseat Gaming cu el. Oh, poți să-mi... Da. Ok. Nu știam că am mai multe atacuri. Te poți băși, poți să râgâi. Era și în demo că aveai mai multe atacuri. N-am fost atent. Bravo. Wow, aia a fost o viață? Oh, vezi că ai ammo. Unde? Mu. Ah, ok. Da. Nu pot să râgâi în timp ce sar. Auci. Ah, poți să repay? Oh, uite. By the way, de ce încep jocul doar cu două vieți? Nu e trei ceva de genul standard sau? Cred că sunt trei. Ah, am... Patru ar fi standard. Am memo pentru ambele, ok. Auci. What? Nu mai am. M? Mă întreb oare cum îți face M-o? Ai fost tras pe nos. Andy, cum te simți să fii cocaină? Păi, jocul ăsta e destul de straightforward, ai muci și îi arunci în oameni. Jocul ăsta e o metaforă pentru lumea reală. Wow. Nici n-am văzut. Flatulent... Era Flatulent Swamps, cumva? Da. Oh, da, cum ții minte de la Erdin, jocul ăsta are nume de astea cu inside jokes în legătură cu pârțuri și băși, pârțuri și bășini.
pare destul de logic să numește Boogerman și nu se numește Boogerman degeaba. Știi? Mă gândesc, cum a venit cu ideea pentru jocul ăsta? Sunt foarte curios. Cred că s-au gândit oare cum am putea face un joc scârbos. Îmi imaginez cum niște oameni japonezi, habar n-am, cred că e făcut de japonezi, stau într-un loc, într-o cameră, la un meeting și cineva ceva de genul, ok, cum să creăm un IP? Ah, fuck. Cum să... Ai două lovitori. Cum să creăm un IP care să fie în competiție cu Mario și Sonic? Și unul dintre ei e cea de genul, oh, I got it! The Americanus like Boogerus. The Americanski like farto da yo! Ups. Și după ce ați un cea de genul, oh, yes! You get promotion! Fuck. După cum observ, nu mă descurc prea bine la jocul ăsta. Nu, vrei să încerc eu? Nu. De ce? Da. Dar vreau și eu. Tu nu primești nimic, e Backseat Gaming cu Mihai. Da, dar aparent nu ești prea bun la jocul ăsta. Da, și ce crezi că tot să fii mai bun? Da. Come on, Mihai. Lasă glumele. Nu-i nicio glumă, chiar cred că pot să fac mai bine ca tine. By the way, controlul e foarte slippery. Ce să fie slippery? Controlul jocului. Ah! Wow, ce-a fost aia? Ai văzut aia? Nu. Era cumva un tip din ăla cu Mihai, suriță. Te-am auzit cumva conectând ceva în calculator? Da. Ce? Controller. Mult noroc, emulatorul ăsta trebuie să restartez ca să poți juca. Oh, da, știu. De asta există puterea editatului, Andy. Nu. Ok. Mihai? Da? Stai cu gura căscată? Da, sunt cu gura căscată la cât de pierdut ești în lens. Nu sunt pierdut. Nu înțeleg cum nu nimerești creanga aia deși sar pe ea. Cumva lui Erdini se părea jocul ăsta bun pentru că era mic și atunci era totul bun. Fucking bullshit. Parola. What? Pizza dude? Pune ceva random. Pizza dude, cam dude și căcat cu porumb. Pizza, cam și căcat cu porumb. Stai. Ok, o să încerc parola. Ce parolă? Dar ce? What? What? Stai, ce? Păi de aici a ieșit. What? Cum funcționează sistemul de parolă? Nu știu, ai... nu poți să faci switch la chestii? Nani? Unde ești? La nivelul 1? Da. Oh, ești la început? Da. Wow. Ce-a făcut? Da. Mai tare decât ți-am făcut-o eu. Tu nu ar trebui să râzi, ar trebui să plângi. Nu? Stau în tematică cu jocul ăsta. Mi-ai poți să trage bășină? Eu nu. A, în caz că vă întrebați,
Mario Party 2 și am înregistrat, ca să nu credeți că pierdeți ceva, cam tot ce am înregistrat e Mihai enervându-se și Mihai trăgând bășini din când în când. S-a întâmplat de vreo 3 ori în timp ce jucam. Doar de 3 ori? În episodul următor.